Trascolumpul. Mulțumim, nu am prealabil pentru efortul pe care l-ați făcut. Și eu vă mulțumesc și că m-ați onorat oferindu-mi posibilitatea să verbalizez câteva gânduri pe acest subiect mai mult decât generos și interesant. Salut a doua mod acesta de manifestare științifică cu idei de toate, sunteți animabili, nu știu dacă noi la Iași vom reuși o asemenea performanță, dar o să transmit ce gândesc eu și poate vă oferim concurent. Pentru că timpul mă obligă la maximă eficiență, o să încerc o... Nu se aude tare? O să încerc o... în viteză, o trecere în revistă a câtorva lucruri legate mai ales de text. Textul este mai complet, așa cum trebuie să fie textul. Nu știu, poate domnul profesor Popovici, sper, spunând că mi-a plăcut mai mult discursul decât textul. Și din cauza că pe unele lucruri le-a sărit așa sportiv și eu, în gândul meu, așa îmi ziceam la Iași că astea le-aș scoate și mi-a plăcut de-a scos asta. Pomenindu-i numele, cu maxima sinceritate de care eu sunt în stare și cei care mă știu destul de bine, știu că nu pot minți, mi se citește imediat pe față, vreau să vă spun că am un respect aparte pentru ceea ce înseamnă cu prezanța întreprinderii domnului Țar. Adică de a pleca la drum și să lanseze în acest spațiu de aticoanaliză, antrenând o triadă, trei domenii mari ale cunoașterii și încercând o sinteză, o exploatare a lor, nu în beneficiu vreuna dintre ele, a se vedea matematica, filozofia și economia, ci în beneficiu cunoașterii în general. Eu nu cunosc multe asemenea isprăvi. Și îl fericit cu toată căldura și cu toată considerația. Angajat să spun câteva gânduri, sigur, mă întreb dacă sunt abilitat să mă pronunț calificat pe toate aceste trei spații. Și răspunsul meu este că nu. Adică, dacă vă invit să vă uitați în biblioteca mea personală, veți constata că majoritatea cărților sunt de istorie și filozofie. Asta nu înseamnă că sunt un filozof calificat, împotrivă, un doritor în cunoașterea materii creatare. Matematica mi-a plăcut foarte mult la vremea tinereții. Îmi place și acum, dar nu mai cunosc la cota pe care mi-aș dori eu. Ceea ce pot să spun este că am câteva cunoștințe de economie. Oricum, îndrăznesc să spun că cu un asemenea registru foarte inspirat sub raportul construcției ca atare, ajungi la rezultate performante și angajante, zic eu, cu o condiție sau două, din perspectivă economică, din perspectiva economistului. Adică, acceptând că filozofia este de maxim interes și absolut necesară pentru a-ți cunoaște adâncurile disciplinii tale, a-ți stabili liniile de forță și zonele de interferență cu alte domenii al cunoașterii, filozofia te ajută să-ți dezlegi probleme de adecvare și de conectare cu ceea ce înseamnă lumea faptelor reale. Și a doua condiție, să accepți, și eu accept lucrul acesta, că matematica este de mare folos, dar doar ca exercițiu, ca metodă de eficientizare. Adică economistul trebuie să recurgă la matematică din nevoia de a-și eficientiza analiza, de a scurge lucrurile. Atât și nimic mai mult. Cu aceste premize de plecare, pe scurt, iată ce am eu de gând să vă spun pe text.
că s-a spus aici despre prudența pe anumite pagini și în anumite propoziții a autorului acestei conferințe și eu am înțeles-o din start, adică sub un titlu generic filozofia științelor economice, domnia sa ne-a adunat niște subiecte care în împreunarea aceasta năsușnică se pot transforma ușor în trotil. Când pui școala austriacă alături de școala neomarxistă, da, dacă nu ești atent, butelia explodează rapid. Textul așa cum este prezentat, dă impresie de cumințenie. Și cred că e una voit și cultivată din start. Eu am citit aproape până spre final, tot întrebându-mă, oare unde vrea să ajungă, până când mi-a răspuns, mă rog, eu singur, adică m-a ajutat textul suport, acela intitulat Marx Economistul, pentru că mă întrebam obsesiv de ce domnul profesor Popovici încearcă să-mi trimită matematica pe terenul economiei marxiste. Și acolo mi-am răspuns. Acum, revenind, o să revin la această idee, că eu o să-i dau rotulgimea necesară, sper eu, înțelegând că acest text se publică, pentru că așa se subînțelege din trimitele făcute, vezi textul pe care și întrebând astăzi am aflat, într-adevăr, anumite părți din ceea ce ați prezentat, că aici s-a publicat și eu aș fi interesat chiar să văd ce s-a mai publicat. Și în ideea că ceea ce o să vă spun eu, o să vă incite la o, nu la o altă abordare, dar poate la o atenționare în a fi mai prudent în ceea ce înseamnă prezentarea unui moment din evoluția gândului înspre economie, pentru că eu, cu puținătatea cunoștințelor pe care le am aici, mă simt abilitat într-un singur sens, să apăr o știință pe care am pretenția că o slujesc de vreo 40 de ani. Și ea se cheamă știința economică. Și atunci, în prezentarea lui Menger, de pildă, eu n-aș începe cu ce ați început dumneavoastră. El este cu statut de statuie. El este întâi mergător. Și în fața unei statui te închini. Dacă are niscaiva minusuri, te faci că nu le vezi. Și scoți în evidență partea care l-a consacrat și grație lui a consacrat momentul ca atare în știința economică. Ei, acest moment înseamnă o revoluție în știință și este recunoscut. Adică noi vorbim de o revoluție marginalistă și el a avut un prim cuvânt de spus. Iar revoluția marginalistă n-a însemnat, întâi de toate, așa cum ziceți dumneavoastră, un atac la școala istorică din Germania, ci a însemnat un atac dur, în profunzime, în străfundul ei, la școala clasică și la cea marxistă. Pentru că dacă începeți așa cum ați început dumneavoastră, exploatați o parte mai puțin strălucită a analizei sale. Adică, întâi de toate, că școala istorică germană, dacă o lăsăm, o expedim așa, lasă să se înțeleagă că n-a avut nicio importanță, ori ea, zic eu, în perspectivă istorică, școala istorică germană, să știți că mai are de comunicat ceva și comunică și astăzi, a se vedea noua geografie economică care își trage sorgintea ca hrană din școala istorică germană și nu din altă școală, adică invitația de a studia economia în spațiu și în timp de acolo vine și nu din alte spații. După aceea, uitați aici, îl citați și ziceți, în primul rând, obiecția principală pe care Menger le aduce abordării istorice înseamnă și numărul 1 ziceți așa, neglijarea autonomiei economiei reale prin legarea ei de dezvoltarea socială istorică. Nu e un punct tare ăsta. Nu știu ce credeți dumneavoastră, eu cred că nu există autonomie economică sau autonomie totală a economiei reale.
Pot să fiu de acord cu dumneavoastră, dar eu am expus părerea lui Menga. Economia, da, dar uitați ce vreau să spun. I-a subliniat această critică. I-a subliniat această critică care nu este un punct tare. Asta vreau. El a făcut-o, dar nu ăsta este punctul fort al teoriei sale. Pentru că nu există o autonomie a economiei reale. Economia reală a purtat și poartă amprenta culturii ca atare, indiferent unde ne uităm, din avion, din tren, etc. Ceea ce vedem este, de până la urmă, și rezultanta unei anumite culturi pe dimensiunea economică ca atare, și Menger n-are dreptate aici, el explicat, iar explicația pe care dumneavoastră o reluați de la Menger și o dați așa fără niciun fel de alt, este palidă și chiar nu-i chiar coerentă. Deci repetând, nu aceasta este partea cu care eu aș începe la Menger. Adică l-aș duce acolo unde este locul și locul lui este într-adevăr la ceea ce urmează după ce ați prezentat așa ceva, la partea de metodologie și de filozofie a economiei ca atare. Acolo este sus. Este sus. Dacă într-adevăr vreți să spuneți împotriva cui a fost atacul și să scoateți din el într-adevăr ceea ce trebuie scoateți din el, atunci vă duceți într-adevăr la ceea ce înseamnă filozofia obiectului și metodei. Deci ruptura pe care el și cei care au urmat, a se vedea Wieser, Gumbaber, Barras, parte finanță Gebron și așa mai departe, înseamnă ruptura cu baza de sprijin a școlii clasice care însemna teoria obiectivă a valorii. Și apoi o ruptură cu obiectul. De la activitatea productivă se trece la echilibru și la altceva. Și acolo e loc pentru considerațiuni de altă factură ca să-i scoți, să-i subliniez o dată în plus dimensiunea lui. Apreciez că v-ați folosit și i-ați subliniat referirile pe care el le-a făcut în ceea ce înseamnă definirea fundamentalului într-un domeniu. Cu referit la domeniul nostru, teoria economică, sociologia și istoria. Va adăuga după el și un deter și statistica pentru a defini ceea ce înseamnă și astăzi domenii fundamentale în pregătirea economică. Da? Iar aprecierea este de toată laudă. Da, de asemenea, pentru ceea ce înseamnă frateția cu care el a descris și a făcut să înțelegem pentru totdeauna conținutul și percuția celor două mari metode, inductive și deductive, cu punerea în evidență a imperfecțiunilor metodei empirice, ceea ce va fi în viitor obiect de discuție pentru marea problemă a eșantionului reprezentativ. Da? Deci cu trimitere în timp. V-aș invita la un plus de coerență în ceea ce înseamnă abordarea individualistă și holistă. Din ce a spus astăzi, m-ați convins că nu doar înțelegerea lor este realizată la un nivel mai mult decât satisfăcător, dar din ce a scris aici, e un pic de ceață. Adică, părerea mea este că nici unul, nici altul, nici Mises, pentru că treceți imediat de la Menger la Mises, nici unul, nici altul nu au fost adepții nici a individualismului pur și nici a holismului pur, pentru că nu există individualism pur și holism pur. Perspectiva... Deci la miză sunt capitolul celălalt. Ok. Revenind, cred că problema poate fi tranșată mai radical și cu mai multă claritate. În sensul că perspectiva individualistă i-a preocupat ca mod de judecată și normă de comportament. Perspectiva holistă nu i-a părăsit niciodată, dar mi-a părăsit în măsura în care nu i-au... Deci n-au judecat agenții economici nici pe lună, nici pe soare, ci într-un mediu social, într-o textură socială și ea a interesat, deci o analiză într-un mediu integrat, deci nu într-un sistem sumativ, da? Gen grămadă de bolovar. Deci i-a interesat interacțiunile. Deci și-au dat seama, nu sunt ei primii, că din
din totală existență socială, cea economică are ponderea cea mai mare, au oferit întâietate segmentului ca atare, dar acest segment numit economie l-au văzut ca un sistem integrat ca atare. Deci individul nu a fost niciodată rupt. Da? Încât ceea ce numesc dumneavoastră interacționist, deci transpiră aproape din, și din analiza lui și a lui Mises și a lui Hayek. Cred că e mai multă claritate. Sau mă rog, cred că cu un efort din partea dumneavoastră ar putea fi scoasă mai multă claritate în ceea ce înseamnă gândul lui lor pe un asemenea subiect. Da, am scris da și felicitări pentru popasul pe care l-ați făcut pentru a evidenția de pildă aprecierea care va sta ulterior la cunoscutul principiul popperian al refutabilității sau falsificabilității, la referire pe care mi se face cu mare exactitate atunci când spune că nici legile exacte nu se pot verifica absolut empiric. Da, la prefațarea pe care ei au realizat-o la cunoscuta și de acum cearta metodelor, da? Vreau să spun niște lucruri despre libertatea asta economică, că și mie mi s-a părut un loc unde am zis că ar trebui să intervin și să spun și eu ceva, după ce a făcut-o domnul profesor Costea, eu aș scurcircuita și neavând perspicacitatea de a prelucra un text din Apostolul Pavel, aș spune așa, adică aș scurcircuita și aș spune o singură întrebare, dacă nici în rai, libertatea n-a fost totală, de ce s-o caut eu pe pământ și mai des de ce s-o caut în domeniul economic? Nu cred că există. A fost. A fost. În teoria aceea a fost un post. Postul nu înseamnă... Postul nu înseamnă... Exact. Opreliștea a fost exact la ce a fost mai atractiv. Împlinirea dreptății protocolului. Domnul profesor, atunci de unde teoria cu fructul oprit, care e cel mai fain? Și exact ce îți mai place mai mult, la ești oprit. E acolo, că nici în rai omul nu s-a simțit până la capăt liber. Dar că nici acolo n-a fost libertate totală, afirmație, nici asta. Afirmație riscată. Da. Frumos. Bun. Prima generație de discipoli. Aici de pildă, începeți cu Eugenius von Bionbaberg. Corect, așa stau lucrurile. Dar la Bionbaberg, ca filozofie economică, cu percuție și cu bătaie în timp, cred că altele sunt lucrurile care evidențiază statura lui Bionbaberg. Da? De acord cu cele spuse de dumneavoastră. Da, de acord cu cele dumneavoastră, dar filozofia economică adâncă se poate face dintr-o interpretare a unor idei mari din teoria pozitivă a capitalului, unde el vine și face, întoarce pe toți teoria capitalului lui Marx, da? Unde vine cu un instrument de judecată care înaintea lui lipsea, adică timpul și ce înseamnă timpul judecată economică. Da? Acolo prefațează ce vor fi ulterior relații între structurile economice reale și structurile de preț relative ca atare. Adică nu sunt chestiuni seci de economie, sunt chestiuni care se pretează realmente filozofiei prin comparație cu ce au fost cei dinainte. Tot la generația de discipoli, pe punctul următor, ar situați pe Schumpeter. Astăzi nu l-ați mai prezentat și mie îmi pare bine că nu l-ați prezentat. Deci Schumpeter rămâne, cu opinia mea și bănuiesc și a dumneavoastră și a colegilor, un mare nume în istoria științei economice. Corect, el e cel care a dat denumirea individualismului metodologic, da? El este cel care a explicat cel mai bine ce înseamnă ideologie via Marx, găsind cuvântul potrivit, sinteză, cuvântul cheie, numit viziune, și l-a explicat, da? Este interesant, apoi, tentativa lui de a obiectiviza discursul economic prin scoaterea individului din scenă. N-a reușit, a recunoscut că n-a reușit, dar tentativa lui merită interes. Interesant rămâne prin încercarea de a repune pe rol întreprinzătorul. Și aici comparația cu Marx, cel cu care el s-a
a încercat să se ia la trântă și, până la urmă, Manțul l-a contagiat, dar trebuie făcută și ea este plină de învățăminte, da? Însă, ce vreau să spun? De ce vreau să spun că mi-a părut bine că l-a scos astăzi din prezentare? Pentru că el ca spirit, ca atare, ca filozofie, ca mod de a pune problema, da? Nu aparține școlii austriece. El este austriac, dar nu este recunoscut aparținător acestui perimetru. Deci, în momentul în care, în 42, scrie cartea aceea nebună, Capitalism, Socialism și Democrație, și unde mă fixează o perspectivă care nu are nicio legătură cu școala austriacă, eu nu pot să-l tratez sub acest nume. Bun. De acord, de asemenea, cu o subliniere care mi s-a părut foarte interesantă, poate niște comentarii în plus ar limpezi un picuț lucrurile, la Mises e vorba, despre ceea ce înseamnă un soi de raționalitate în raport cu regulile, cu regula, regula în sensul pe care instituționaliștii o vor privi ca instituție, ca atare, deci ca practică bună sau proastă, da? Dar de data aceasta bună. Și trec la John Robinson. O paranteză așa, pentru că timpul a trecut mult și suntem obosiți. Cred că am citit cam tot ce a scris John Robinson. A fost și subiectul admiterii mele la doctorat în 1981. Doamna cu pantaloni roșii, așa era cunoscută în vreme, doamna de la Cambridge, pantaloni roșii și porta ostentativ ca să arate pe unde se află. Ați prezentat-o corect, mi-a plăcut cum ați prezentat-o și la stânga, mai mult la dreapta, zice ea, oricum această doamnă s-a fățit în mod egal, și la stânga și la dreapta. Are o carte pe care n-am văzut că ați făcut trimitere, nu vă au pus, dar să știți că este interesant, se cheamă Erezie economice. Așa. Erezie economice. Și acolo vine, pe lângă filozofia pe care ați prezentat-o și eseu asupra teoriei economice a lui Marx, când ereziile economice și acumularea capitalului sunt cele două cărți care îi dau dimensiune. Și cred că vă și inspiră din erezie economice mai mult decât din celelalte cărți. Cred că trebuie, dumneavoastră ați prezentat cum ați crezut dumneavoastră. Eu cred că ar trebui să o prezentați într-un context. Ăla a fost un moment. Și momentul se cheamă, este cunoscut în istoria economiei, a științei economice, procesul capitalului. Când stânga de la Cambridge, a cărei propagandistă ea era, da? Cei de la, din spatele meu. Nu numai. Mai mica capitalului, da. Nu numai. Cambridge. Da. Ei, acolo au avut ei ceva de spus ca poziționare, nu doar economică, ci și ca filozofie generală, a modului în care ei privesc lumea și piața. Este interesantă ideea pe care dumneavoastră ați consemat-o aici, cu privire la ideologie. Aici ea face corp comun, fără să-l dea seama cu ceea ce a spus Schumpeter la un moment dat. Da? Știința economică este o combinație între știința adevărată și ideologie sau metafizică și că ideologia asta este un pic necesară. Așa va spune Schumpeter la vreme că ideologia este, zice el, un impuls la creație și dacă cumva ne încurcă, să plecăm de la, să ne împăcăm cu ideea că ideologiile nu sunt o veșnicie. Da? Trebuia să trăiască pe 50 de ani într-un anumit sistem de așa, că 50 de ani pot să însemne veșnicie. Da, scrie surprinzător, ziceți dumneavoastră, că ideologiile sunt necesare științe. Exact așa va spune și Schumpeter. Sunt necesare și pot constitui un impuls la creație. Da? Și dacă cumva există pericolul că acea creație trimite lumea într-un sens nedorit, să ne împătem cu gândul că ideologiile nu durează o veșnicie. Da? Bravo! Și nu sunt teorii aplicate. Nu sunt teorii. Nu sunt nici teorie, nici filozofie aplicată. Da, da, da. Corect. Vă interesează
chinul ei pentru, mă rog, pe tema reducerii muncii complexe la muncă simplă. Da? Și vă întrebați acolo dacă această reducere este posibilă și dați niște răspunsuri noastre că este posibilă. Probabil cu un exercițiu matematic reduce. Am citit la vremea tineresii mele niște cărți scrise de un profesor de la ASEL, deci Ion Rahu, cred că dacă nu mă știu. Eu. Da? Niște cărți, deci cred că a fost obsedat de această demonstrație, că într-adevăr se poate. Cred că este un exercițiu steril. Cea care o reduce sau o amplifică este singură piața. Deci nici dumneavoastră, nici economistul, nici matematicianul și nici filozof. Piața o reduce sau nu? E, problema e de explicare. Cum reușește piața să o reducă? Da. Că toate se întâmplă. Nu spuneți problema nimic. E cum le explicăm. Și de aici am început eu să mă întreb unde bateți cu teoria asta. Nu spuneți nimic despre o afirmație a doamnei John Robinson care este nemaipomenită. De dezvoltarea generală a unei economii determină nivelul salariilor, dobânzii, profitului și rentei. Așa s-a dus. Că de nivelul de dezvoltare țin toate astea. Da, da, da. Da, dar de ce nu spuneți nimic? Păi am calificat-o drept un holism, dar care este după aceea rectificat de încrederea ei în acțiunea posibilă socială. Deci nu, deci sistemul nu determină tot, pentru că mai determină și acțiunea oamenilor. În planul ăsta social, de ce v-am spus ca unul care am citit cărțile adevărat, nu acum proaspăt, dar le-am în minte, că le-am citit într-o perioadă când memoria era bună. Adeziunea e la pensism, asta este. Ok? Adeziunea e la pensism, care pledează pentru acțiunea statului. Ea este singura din cercul lui Keynes care nu l-a ascultat. Deci Keynes, alergic la Marx, i-a sfătuit să nu citească pe Marx știind de ce știe, că se contagiază. Ea a dovedit că nu l-a ascultat, l-a citit și a rămas impregnată, cum se cheamă. Adică o dovedește din plin. Ei, finalul unei cărți pe care dumneavoastră găsiți de cuvință să ne referiți ca fiind emblemate pentru ceea ce înseamnă adâncimea de cugit a doamnei Robinson, înseamnă trimiterea la cele trei căi de apărare a regimului economic occidental. Dacă mi este îngăduit, regimul economic occidental este un regim capitalist. Prima cale pe care ea o identifică este calea marxistă. Eu nu sunt pregătit să pricep cum poți apăra capitalismul pe o cale marxistă. Dacă dumneavoastră o să mă lămuriți, eu vă rămân odată. Deci am adăugat acolo în interpretarea lui Schumpeter. Deci, sigur că n-ați făcut trimitere la Schumpeter. Nu, chiar nu, ați citat din ea. Din ea ați citat, pur și simplu. Da. E calea marxistă, calea liberală și calea științea. Da, nu, trebuie, nu ne putem opri. Adică e un fel de chiar să fierbinte. Cum să apăr capitalismul pe calea marxistă? Deci, mă iau afirmații de felul ăsta mai departe un picuț și ele da. Sunt pac un picuț. Nu mai puțin, dar să fie o anumită coerență. Da. Terminând cu doamna John Robinson, deci îngăduie să spun următorul lucru, că după ce am citit-o și i-am spus regretatului profesor academician Nicolae Constantinescu, că el m-a ascultat la mine la doctorat și ți-a plăcut de doamna, zic, nu, nici măcar care pantaloni roșii, nici de asta nu mi-a plăcut. Și las că îți dau eu un text și mi-a dat un text pe care îl caut acasă, nu mă găsesc. Un text care l-a găsit emblematic pentru ceea ce înseamnă John Robinson în istoria științelor sociale. Da? E un text pe care el l-a publicat și reprezintă discursul pe care l-a ținut la ieșirea la pensie. Ieșirea la pensie la Cambridge, în vremea respectivă, cel puțin așa, s-a dat să era un fel de discurs de recepție ca la Academie. Și ea și-a pregătit un discurs de acasă, frumos, doct, legat, științific, așa? Și l-a pus pe masă. Uitați-vă, stimați colegi, ăsta este discursul meu, l-am pregătit, rămâne la dispoziție. Dar de acasă până acum, gândindu-mă și răzgândindu-mă, am ajuns la concluzia că nu merită să vă ocup astăzi timp cu un asemenea discurs. Azi vă voi vorbi despre altceva. Și discursul meu de astăzi poartă următorul titlu. Mi-am câștigat sau nu în cei 40 de ani până am mort cinstit? Și într-o oră cât i-a ținut de vorbă, de-a demonstrat că ea nu și-a câștigat până am mort cinstit. Acolo este pericol. Adică acolo se vede omul deschis, ei, și-a demonstrația este că a predat la școală și a nebunit generații de economiști pe fleacuri. Spunându-le fer vrute și nevrute, inclusiv chestii marxiste și acolo o recunoaște. Da. Dar eu pot să găsesc textul și o să vi-l dau. Mă rog.
aveți aici doi apostole creatori de sistem neomarxist, Stefan Resnik și Richard Walsh. Știți vorba aceea. Da, dar nu sunt de acord. Da. Da. O singură propoziție îmi place din ce a scris despre ei. Autorii au concepții destul de strani despre teoriile științifice. Strani. Deci aș fi vrut și eu bănuiesc că nu publicați textul în forma asta, așa că mi-am tras concluzia că l-ați scris un pic grăbit pentru că ne l-ați prezentat pe secvență, așa. O să mă îmblați la el. De pildă prezentați descrierea neoclasicismului. Așa cum rezultă descrierea respectivă din opera lui Walsh și Resnik, da? Da. După care, în versus, în opoziție, prezentați descrierea teoriei marxiste cu structura socială, cu exploatare de clasă, așa cu... omisind, ziceți dumneavoastră data asta, că autorii omit totuși să indice rolul central al producției. Repetați chestia asta de vreo două sau trei ori. Că dimensiunea producției, orientarea spre producție a fost un atu al marxismului. Nu a fost. Nu a fost un atu. Tocmai de aici, atenție, în epoca socialistă, la Toscanini, dar în tot cazul, Marx a insistat, neapărat, pe punctul ăsta. Dacă e bine sau nu e bine, nu. Dar eu vorbesc de conformarea lor la doctrina marxistă. Nu la... Eu vorbesc la conformarea lor, nu la adevăr, ci la doctrina marxistă. Da. Deci, ei sar peste asta. Tocmai pentru că nu mai era actual, a spune eu. Și aici, încercarea domnului de a prezenta marxismul foarte condenabil nu mi se pare etic. Nu mi se pare etică chiar. Adică ei încearcă să... Și am și spus acolo. Pa chiar fac apel pentru acceptarea marxismului exact la argumentele care vin împotriva lui. Deci nu sunt deloc de acord cu felul ăla. Nu mi se pare cinstit. Asta mi se pare... Nu. Cine a adecvat, cine cinstit? Deci, ascultându-vă acum, constat că vă poziționați foarte clar în ce îi privește. Textul însă nu spune așa ceva. Adică, să faci necinstit pe unii pur și simplu așa, nu în maniera asta, însă se poate cu argumente, deci oferite argumente în paralel sau potrivnice, din care se rezulte implicit, indirect, că dreptatea lor este o chimeră. Adică sunt locuri calde, unde nu-i voie, adică nu părerea mea, deci vă obligă ceea ce înseamnă rigoarea unei abordări academice să interveniți. Da? Römer afirmă că teoria economică marxistă nu este teoria economică a construirii socialisme. Adică citați pur și simplu, da? În loc să-mi spuneți, sunteți de părere, ce... teoria economică marxistă nu este teoria economică a construirii socialismului. Da? Eu aș fi spus, teoria socialismul s-a construit după teoria lui Hayek sau după matematica... Eu am reprodus argumentul autorului. Da, dar am spus că este un loc fierbinte care nu trebuie aruncat doar așa pe o pagină, ca după aceea să treceți, deci un citat după care treceți la Falghiu, genele lui Marx, care, mă rog, grație cinelui Marx a înțeles că matematica este foarte bună pentru economie. Adică, într-un loc de felul ăsta, e nevoie de o intervenție a autorului textului ca eu să-mi dau seama. Adică nu citesc doar eu și domnul profesor Costea Munteanu textul ca atare. Îl citește o grămadă de lume și atunci lumea asta se întreabă și cred că în mod firesc și normal. Bine, cum rămâne cu această afirmație? Socialismul s-a construit pe teoria economică marxistă. Ce teorie s-a construit? Este încă o dată vă spun că este dezvoltată pe 3 sau 4 pagini această idee, tocmai la John Robinson. Este unul dintre argumentele prin care dovedește că marxismul nu e valabil, că n-are nu e o teorie economică valabilă pentru că nu se aplică socialismul. Ei. Eu zic că asta i-au preluat-o fără să spună Römer, fără să explice de unde este și care este ideea. Atâta cât a spus acolo, atâta o spune, e preluată de la Robinson, care o dezvoltă pe larg.
nu știu, deci sunt acești autori de care vă ocupați, sunt plini de contradicții, da? Adică cântă exact aceeași vioară pe care a cântat Mască, exploatarea cu nedreptățirea și nu știu mai ce, da? După care o citați chiar pe acest vioară care arată că apartenența de clasă rezultă din acțiunea rațională a persoanelor. Păi dacă sunt rațional, de ce plâng? Adică ei sunt raționali, eu n-aș înțelege condiția. Și condiția lor este următoarea. Au priceput că dacă ar avea sofă de întreprinzător, s-ar face întreprinzător. Dacă nu au sofă de întreprinzător, rămân muncitor. Iar echilibrul social se realizează prin înțelegerea acestor lucruri. Pur și simplu. Deci mi-l citați pe român că zice el chestia asta, că sunt rațional și, și înțeleg condiția de clasă, dar în același timp că nu faceți niciun soi de comentariu la ceea ce înseamnă plânsetul ăsta al meu precizare, în tonalitatea această mea. Condiție și comportament rațional se face în condițiile în care unii au o avere, iar alții n-au. Deci care nu țin de raționalitatea lor, ci de o situație de fapt. Așa cum este. Deci, Nu, eu nu discut dacă e adevărat sau nu. Eu vă spun care este argumentul aici, lor. Corect. Dar aici e loc de pildă dacă mediul ideatic românesc încă nu este pregătit pentru poziționări nete vis-a-vis de ceea ce înseamnă marxism, neomarxism, marx și așa mai departe. E clar. D'accord. E clar. Dar putem găsi o argumentare de o altă factură, indirectă, să zicem. Aici, de pildă, este un loc pentru se. A scris în articolul Karl Marx, economistul, că Marx l-a folosit și pe s-a folosit și de se. Nu s-a folosit de se, l-a făcut varză pe se. Și de ce l-a făcut varză pe se? Pentru că Marx, putem pune orice pe seama lui, dar că nu era un tip deștept, nu putem să spun. Da? Șarlatania lui mascată l-a determinat să-l facă pe se și tot timpul. Chestia asta, ca un mai motiv de bine, economist vulgar. Ies vulgar, care n-a avut nimic de comunicat pentru știință economică. Deci, l-a făcut cu istilul lui Pampetar. De ce a făcut chestia asta? Pentru că și-a dat seama că dintr-o propoziție, se l-a făcut pe el, da. Și propoziția este următoarea. În producție, oferta este implicită. Ce este implicită, Pampetar? Spunând așa ceva, Sei, care era întreprinzător, ce a spus? Un mare adevăr. Eu, industria, își vătau vouă muncitor pentru salarii. Cu salariul îți cumpărați produse de la mine și de la alții, așa cum salariații vecinului cumpără de la ei și de la alții. Și legitatea se verifică la nivel macro, ca atare. Spunând așa ceva, a spus și o chestiune cu caracter social. Eu, întreprinzător, nu s-a atât de tâmpit cum a crezut domnul Marx, da? Despre burghezul lui, ca să vă jupui, să vă trimit pielea la tăbăcit și să vă dau bani numai atâta cât să vă înmulțiți, nu? Păi dacă vă jupui, nu există putere de cumpărare, nu? E clar că spunând așa ceva, el a dat de înțeles următorul lucru, că între cei doi salariați și întreprinzători, relația nu este una de prietenie. Este una determinată pe cale logică, firească, naturală. Tu ești acolo pentru că nu poți fi în locul meu și eu nu sunt în locul tău pentru că mi-asum riscul. Bună ziua și la revedere, asta e pacea socială. Ei, Marx nu i-a convenit așa ceva. Și de aceea l-a trimis pe SEI unde l-a trimis. Și aici era loc pentru chestia asta. Da? Adică aici am înserat SEI frumos, vorbea SEI în locul dumneavoastră, dacă în România nu se poate vorbi pe șleau despre Marx și despre Marx. Dar SEI a trebuit tradus, nu Marx și alții. De SEI era la mititelul ăla. Sunt de acord. Ăla a spus ceva pe undă scurtă, da? La modul condensat, ceva fără rești. Și lucru foarte interesant este că singurul economist pe care Mengele citează de mai multe ori cu aprobare este tocmai Sei. Și nu întâmplător. Da, nu, păi, foarte interesant și foarte adevărat. Da. Ei, cred că Sei merită băgat aici și scoasă această Constituție economică a lui Rome, care este una cenușie, da? Din cauza că unul vizează introducerea sau, mă rog, atingerea optimalității Pareto. Eu mă gândesc, să știu de unul singur dacă există optimul Pareto sau nu. 2. Monotonie în raport cu creșterea suprafeței terenului. 3. Monotonie în raport cu îmbunătățirea tehnologică. 4. Proprietate privată limitată. Adică agenții cu abilități mai mari sunt răspătiți cel puțin pe ceilalți. Ala treabă, da? dacă o asemenea Constituție a lui Domnul Vreau să aplică undeva, da? Unde Dumnezeu duce lumea?
Nici axiomatica, cum să zic, echilibrul general nu se aplică. Asta nu înseamnă că nu e corectă din punctul de vedere al coerenței interne. Și de altfel, așa precizează Rolmer, că el discută matematica numai din punctul de vedere al coerenței interne a teoriilor, nu al raportărilor la realitate. Nu poți să-i cer mai mult unui autor decât spune el că vrea. Dacă e de vrea sau nu, nu. Eu sunt de acord că trebuie să vadă ce e cu realitatea. Să trimiteți acolo unde este locul. Ca bun cunoscător, foarte bun cunoscător, pentru că, repet ce am spus, rar mi-a fost dat să întâlnesc cineva din alt domeniu decât al economiei să citească atâți autori economici. Rar mi-a fost dat. Adică nu mi-a fost dat. Încheiați cu Buharin. Nicolae Buharin a încurcat și el niște lucruri. Dar nu cred că spuneți chiar ce trebuie acolo. Buharin, cu teoria echilibrului în formă aici, nu știu, în legătura cu Marx. Legătura cu Buharin, știți cu cine trebuie făcută? Cu Varas. Varas, da, sunt de acord. Cu Varas, că nu vă duceți la... Da, el a citit teoria echilibrului general și cu mintea lui Roșie a înțeles că scenariul ăla pe care Varas l-a descris acolo cu iterațiile acelea succesive când se ajunge la echilibru, ăsta vorbește despre Comitetul de Stat al Planificării și Comitetul de Stat despre Preză din țara noastră. Și l-a citat consistent. Și atâta le-au trebuit alora, domnule, dacă un economist de tale au ajuns să fie analizat de al nostru, e clar că ai noștri sunt mult mai tare. Deci ăsta a fost momentul cu Buhari. Să știți, este o situație dificilă acolo, pentru că și de-aia problema faptului dacă teoria echilibrului general oferă un cadru adecvat pentru discuția marxismului și a fundamentării matematice a marxismului, nu este de acum, ci în general teoria echilibrului a fost pusă la îndoială și Buharin a fost atacat tocmai pentru că a folosit această teorie fără să o critique și s-a spus că ea este defetistă. Deci eu am pus asta acolo ca să văd că și Marx și Buharin, de fapt, foloseau și în mod explicit au spus nu putem să studiem economia capitalistă. Mă impresionează încă o dată cunoștințele dumneavoastră. Realmente mă impresionează cunoștințele dumneavoastră într-un domeniu pe care nu l-a slujit toată viața, așa cum îl slujesc eu. Un singur lucru mai spun, cu rugămintea, chiar să nu vă supărați pe mine, că eu vă arăt toată sinceritatea. Sintagma de economie matematică marxistă mi se pare, nu zic sinistră. Dureroasă. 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 Economie matematică, după mila mea părere, e matematică. Te poți folosi cu ea, de ea cu folos în vari domenii ale cunoașterii și evoluția lumii de alea a demonstrat că nu ne putem lipsi de matematică. Da? Pe un perete de dragă, un editor mare la Universitatea Cuzălaș, mulți ani să dă. Era un fel de parafrazare după un alt citat. Unde matematică nu e, nimic nu e. Eu cred chestiunea asta. Dar a utiliza matematica în a explicita odată în plus niște schemele reproducției simple sau răbite marxiste, nu cred că mă abilitează să vorbesc despre o economie matematică marxistă. Matematica rămâne matematica și, repet, matematică cuvinte, ce am spus la început despre matematică, progresul în a utiliza și a perfecționa exercițiul matematic într-un domeniu, rămâne un progres al matematicii și nu al științei care s-a servit de matematică. Deci faptul că dumneavoastră să trimiteți matematica pentru a oferi o explicație savantă de admirat a cunoscuturilor schemei ale reproducției marxiste, poate să însemne un progres pentru știința matematică, nici de cum pentru știința economică. Adică economiei nu-i spune nimic. O analiză matematică, calitativă, cantitativă și calitativă, a spus ce a fost de spus despre teoria economică marxistă. Locul ei este statuat, atâta vreme cât realitatea, evoluția lumii factorilor, nu i-a confirmat susținerile nici într-un loc
lume, mi-e greu să cred că pe o altă cale, matematică să zicem, va putea semăna o altă credință. Dumneavoastră credeți că este asta, dar eu cred că vă angajați la o treabă și anevoioasă, și periculoasă, și cu foarte puțin sori de izbândă. Și o faceți răspicat în acel articol pe care ați spus că vă oferiți de suport, chiar în introducere, ziceți că discuția despre teoria economică marxistă angajează în continuare spiritele vii, da? Discutarea n-a citat nici în vremea noastră, dar folosim metodele din ce în ce mai evoluate ale economiei matematice care confirmă coerența și adecvarea. O să jubilăm de acum, trebuie să jubilăm cu termeni filozofici de acum și să dăm, mă rog, o definire convenabilă a ceea ce înseamnă coerență și adecvare, da? Și să spune că din punct de vedere matematic este ok, marxismul. Dar aici vine analistul, care poate să fie și matematician, și economistul, și sociologul, și filozoful, și care privește sistemul pe întregul, da? Și care o să vă spună că la capăt de drum, pe mine nu mă interesează coerența matematică. Adică, vreau să vă spun în asemenea următorul lucru. Nu mă surprinde faptul că un matematician poate fi vrăjit de analiza lui Marx. Pentru că cine ia capitalul de la cap la coadă, da? Realmente, tipul de analiză pe care îl face, al coerenței, da? Și al forței de a te câștiga, de a te trage pe turta lui și de a înțelege ce pe el, este fantastic. De unde se vede că, nu? I-am căzut atâția brate. Deci, demonstrația este matematică. Și atunci, un matematician, sigur că, văzând de acuratețea modului în care el face aceste judecăți și așează, da? numai că economia este condamnată să fie politică, iar validarea ei nu se face prin matematică, ci se face prin politica economică. Iar la capăt de drum, deci nu matematica îmi spune, ci politica economică aplicată îmi spune la modul foarte clar că nu am nicio validare. Okay. Și atunci eu vă întreb, dar ce facem cu la modul ortodox și cu minte, dar care spun că nu avem ce face cu practica. Cu matematica, cu practica. Nu ne interesează pentru validarea noastră ce face și spune practica. Noi avem coerență și asta este suficient. Nu. De ce nu? Am o altă înțelegere a ceea ce vine despre școala austriacă pe terenul ăsta. Literal spus. Întâi de toate... Și o combat chiar. Întâi de toate, nu austriici au fost aceia care au spus-o netranșant că pe noi nu ne interesează matematica. Este interpretarea altora. Dar nu se lăsați-mă să vă spun până la cap. Uite că nu se găsește în scrierilor nicio integrală, nicio ecuație și atunci așa. S-au împărțit apele, economiști, literați și matematicieni. Dacă suntem atenți, nu le lipsește spiritul geometric. Dacă nu le lipsește abstracția dusă la cel mai înalt grad, e clar că n-au privit bucurie matematică. Pentru că știți ce se întâmplă? Și aici, prin asta n-au avut de câștigat. Și o să vă spun de ce. Dacă suntem atenți, textele lor nu sunt ușor pe lectorat. Sunt atât de abstracte, unde încât cu picioare într-o linie de apărește, îți iei și îți le citești și o propoziție de-a lor pare la fel de abstractă și de ermetică ca o integrală. Înțelegeți? Adică, într-un alt fel spus, matematica nu le lipsește. Nu le lipsește modul de a gândi atât de abstract, sinonim matematicii ca atare. Spuneam că lucrul acesta nu i-a avantajat. De ce? Că spre deosebire de literatura de factură stânga, marxistă, știu, o marxistă care e ușoară, căduță, cu adresabilitate directă și în propoziții ușor de pliat pe mintea și sufletul clasei muncitoare, da? Lecturile sau textele lui Hayek și lui Mises nu sunt făcute pentru lectura clasei muncitoare. La capăt de drum, la sfârșitul secolului 20, am constatat că, chiar dacă n-au scris direct pentru clasa muncitoare, nu le-au dorit rău. Spre deosebire de cei care au scris direct pentru clasa muncitoare, i-au văzut pe urmașii lor, pe poți și spre nepoții lor, ieșiți în stradă, revoltați împotriva unui sistem, da? Sunt de acord.
Și atunci, despre ce adecvare și coerență vorbim din asta? Eu nu am spus că asta sunt... Asta e ultima întrebare și nu m-am oprit aici. Vă mulțumesc pentru îngăduința de a mă asculta, cred că mai mult decât anul trecut. Da? Deja de 20 de minute suntem în dezbatere, să știți. N-am mai intervenit din cauza asta. Dacă să puteți așa, vă mulțumesc că reamintim ce spune că am depășit. Deci vă mulțumesc încă la asta.